Binecuvântăm numele Domnului. Din nou suntem la Romani, capitolul 5, o carte din Sfânta Scriptură pentru cei care nu au citit Biblia și pentru cei care nu cunosc Biblia. Deci, în Romani, capitolul 5, am vorbit despre faptul că Dumnezeu ne-a socotit neprihăniți. Și neprihănirea aceasta am primit-o fără de merit, de aceea ar trebui toată viața noastră să stăm pe genunchi înaintea lui Dumnezeu și să-i mulțumim pentru actul acesta care l-a făcut în viața noastră. După aceea am vorbit despre faptul că și noi am fost neprihăniți printr-o credință trăită și dovedită și credința aceasta prin singurul Mântuitor, Domnul nostru Iisus Hristos. Și odată ce noi am fost neprihăniți, am primit caracteristica de împăcare, adică am primit pacea și am intrat într-o pace directă cu Dumnezeu. Deci, pacea are loc numai când doi oameni sunt certați și împăcarea lor aduce pace. Ironia este că omul spune că cel n-are nimic cu Dumnezeu, dar adevărul este că și Dumnezeu îl va trimite în iad pentru că sunt o grămadă de lucruri pe care omul le are cu Dumnezeu. Și trebuie ca să împace cu El. Și singurul mod de împăcare este numai prin Domnul nostru Iisus Hristos. Deci vom citi acum, tot din Romani, capitolul 5, pentru că suntem în Romani, capitolul 5, vom citi următoarele versete din capitolul 5 și vom merge și vom vorbi în ziua de astăzi despre starea de har în care noi am fost puși. Și spune, deci fiindcă suntem socotiți neprihăniți prin credință, avem pace cu Dumnezeu prin Domnul nostru Iisus Hristos. Lui datorăm faptul acesta, pentru că am intrat în această stare de har în care suntem și ne bucurăm în nădejdea slavei lui Dumnezeu. Ba mai mult ne bucurăm chiar și în necazurile noastre, că știm că necazul aduce răbdare, răbdarea aduce biruința în încercare. Deci, acum suntem tot la versetul 2 și cuvântul Domnului spune căci lui datorăm faptul că prin credință am intrat în această stare de har în care suntem. Deci, prin credință am intrat în starea de har în care și suntem, sau în care stăm, spune traducerea din limba engleză, care merge după traducerea din original. Cornilescu, când a tradus și el bine, dar el a spus în care suntem, dar în original spune în care stăm. Deci, starea aceasta de har, care noi o avem, la sfârșitul capitolului 5 voi vorbi despre ce este harul și cum s-a manifestat harul în viața noastră. Pentru că este imposibil să intrăm în Roman capitolul 6 dacă nu vom înțelege importanța și semnificația harului sau the grace în limba engleză. Dacă nu o înțelegem, este imposibil ca să putem înțelege Roman capitolul 6. Roman capitolul 6 dezbate problema sfințeniei. Și dacă n-am înțeles problema sfințeniei, noi nu vom putea ca să fim mântuiți, deoarece sfințenia este podoaba casei lui Dumnezeu, în acord cu Psalmul 94 cu versetul 93 cu versetul 15, în care spune mărturiile Domnului sunt adevărate, iar sfințenia este podoaba casei Domnului de acum și până în viață, cât timp vor ținea vremurile. Deci cât timp vor ținea vremurile. Și acum trebuie să înțelegem lucrurile. Dar eu o să vă vorbesc o să am, de exemplu, e posibil să am un mesaj care va fi special pentru a înțelege lucrul acesta. O să-l explic clar. Deci, foarte rar, sunt oameni care explică clar, dar de mai puține ori am auzit predica asupra harului, ce este harul, cum lucrează harul. Și datorită faptului că oamenii nu știe ce este harul, atunci ei păcătuiesc și comite atrocități înaintea lui Dumnezeu, datorită faptului că nu înțeleg căci harul nu ne îndeamnă ca să păcătuim, ci harul ne îndeamnă ca să o rupim cu păcat. Dar acum noi am intrat prin procesul acesta de îndreptățire, fără de niciun merit,
acum, după ce am fost împăcați cu Dumnezeu, nu am intrat în starea aceasta de har. Iar starea aceasta se face prin sângele Domnului nostru Iisus Hristos. Deci prin nimic altceva decât numai prin sângele Domnului nostru Iisus Hristos, în acord cu Cartea Evreilor, în capitolul 10, cu versetul 19, unde spune Sfânta Scriptură: astfel, dar, fraților, fiindcă prin sângele Domnului Iisus Hristos avem o intrare slobodă în locașul preasfânt. Deci, vedeți, în locașul acesta, în starea aceasta de har, în locul acesta preasfânt în care nimeni nu putea ca să intre, noi am intrat prin sângele Domnului nostru Iisus Hristos. Deci, numai prin sângele Domnului Iisus Hristos omul poate ca să intre în această stare de har. Și dacă n-a intrat în această stare de har, va muri condamnat total la o eternitate departe de Dumnezeu, indiferent de cine este persoana aceea. Nici o religie nu se poate apropia de Dumnezeu. Nici o religie. De Dumnezeu la modul real. Oamenii caută ca să se apropie de El prin fel și fel de ritualuri. Și prin fel și fel de ritualuri caută ca să se apropie de Dumnezeu. Dar este imposibil ca să te apropii de Dumnezeu cel viu decât numai printr-o singură metodă, și aceea este prin sângele Domnului nostru Iisus Hristos. Dar prin altă metodă omul nu se poate ca să se apropie de Dumnezeu. Adică este pur și simplu imposibil. Evreii, ei căutau, dar ei credeau că nu se pot apropia de Dumnezeu, deoarece Dumnezeu pentru ei era șechina, era un foc de care nimeni nu se putea apropia. Și bineînțeles, din Vechiul Testament și din Cartea Evreilor spune foarte clar că niciun om nu putea ca să vadă pe Dumnezeu cu ochii aceștia de carne, că cine îl vedea murea. De ce? Pentru că acesta era imposibil. În Exod, capitolul 19, arată foarte clar strictețea pe care Dumnezeu a cerut-o poporului Israel în momentul în care Dumnezeu s-a descoperit poporului. Deci Dumnezeu, după ce a scos din țara Egiptului, deci Dumnezeu la muntele Sinai s-a descoperit evreilor și El s-a descoperit sus pe vârful unei munte, prin tunete, prin fulgere, prin foc. El a pus cerințe ca oamenii să nu se apropie de munte. Și o capră sau orice fel animal care se apropia de munte trebuia ca să fie fost omorât direct. Pentru că era sfințenia lui Dumnezeu să pogora pe pământ. Și când evreii au auzit pe Dumnezeu vorbind, ei au crezut că au murit, au crezut că mor. Și a cerut lui Moise ca să-i spună să nu mai vorbească el, ci Dumnezeu să vorbească prin Moise. De aceea Moise, în Deuteronom, capitolul 18 cu 15, el spune că Dumnezeu va ridica din mijlocul poporului vostru, adică din mijlocul poporului Israel, un proroc ca și mine, de el să ascultați. El va fi acela care va răspunde la cererea pe care ai făcut-o lui Dumnezeu la muntele Horeb, în ziua adunării în care spuneai: nu mai vreau să mai aud glasul Dumnezeului meu ca să nu mor și nu mai vreau ca să mai văd focul lui, ca nu care cumva să mor. Ceea ce oamenii n-au înțeles de atunci și nu înțeleg nici din ziua de astăzi este că Domnul Iisus Hristos a fost acela care a răspuns cererii poporului Israel în momentul în care ei au spus că nu mai vrea să-L mai audă pe Dumnezeu, ci ei vor ca să-L audă pe un om ca să vorbească. Și atunci Dumnezeu a vorbit prin Moise, dar Moise îl prefigura pe Domnul Iisus Hristos, care avea ca să vină și care avea ca să răspundă la cerința poporului. Adică Dumnezeu vorbea acum oamenilor, cum de fapt vorbește și în ziua de astăzi. În ziua de astăzi le vorbește prin Evanghelie. Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos, a venit și a vorbit oamenilor. Și de aceea poporul n-a putut ca să-L întâlnească, n-a putut ca să-L înțeleagă. Mai târziu Dumnezeu a locuit în cortul întâlnirii și în cortul întâlnirii erau metodele puse ca nimeni să nu se apropie de Dumnezeu, pentru că nu
puteau oamenii ca să se apropie de Dumnezeu. Vedem cum preoții erau aceia care intrau o dată pe an și dacă nu intrau corecți înaintea lui Dumnezeu, deci mureau. Dumnezeu îi omora. Și de aceea ei erau legați cu o frânghie la picior ca să se audă dacă mai erau acolo sau nu. Că dacă cumva murea, trebuia ca să-i tragă și ca să scoată de acolo, pentru că nimeni nu putea ca să intre în Sfânta Sfintelor dacă nu era preot. Dar și preotul trebuia ca să intre o dată pe an. Ori în Evrei, capitolul 10 cu 19, care l-am citit, spune că în momentul în care Domnul Iisus Hristos a murit, perdeaua de dinăuntru s-a rupt din templu, perdeaua din templu s-a rupt și perdeaua nu era altceva decât trupul Domnului nostru Iisus Hristos. Și atunci, prin trupul Domnului Iisus Hristos, care a fost dat ca jertfă și a fost rupt pentru noi, pentru oricine crede în El, omul a intrat și a avut o intrare liberă la Dumnezeu. Și numai așa se pot apropia oamenii de Dumnezeu. De fapt, în Evrei, capitolul 4 cu 16, Sfânta Scriptură ne spune căci Pavel arată poporului și spune ca să se apropie de scaunul îndurării al lui Dumnezeu, ca să găsească har, ca să fie ajutați la nevoie. Iar în Iuda, capitolul 24, la fel ne spune lucrurile acestea. Har înseamnă ca să intre în toate favorurile pe care Dumnezeu le are pentru un om. Oamenii caută poziții, caută felul cum să apropie de Dumnezeu, dar n-a existat niciun om și nu va exista niciun om care să poată să se apropie de Dumnezeu decât numai prin metoda clară și fără de nici o îndoială, fără de nicio nedumerire, fără de nicio îndoială, prin Domnul nostru Iisus Hristos și nimic altceva. În versetul 2 spune căci noi am intrat în această stare de har. Deci noi am intrat în această stare de har. Aceasta înseamnă căci noi n-am fost născuți în această stare. Deci noi n-am fost născuți în har. Omul nu poate ca să fie născut în har. Deci noi am intrat în această stare de har. Dar noi nu numai că am intrat și arată clar că noi n-am fost născuți, deci noi a trebuit ca să intrăm. Dar noi am fost introduși în această stare de har de Domnul Iisus Hristos. Deci cel ce ne-a introdus în starea aceasta de har este Domnul Iisus Hristos, cum spune în versetul 2. Lui îi datorăm pentru faptul acesta că am intrat în această stare de har. Deci în starea aceasta de har omul nu se naște, pentru că am intrat în această stare, spune că și lui datorăm pentru că am intrat în această stare de har. Am intrat în această stare de har, prepoziția aceasta înseamnă și ne spune că și noi n-am fost născuți și că nu se merge după părinți sau după un alt merit, ci noi înainte am fost vrăjmași, am fost păcătoși. Dar prin Domnul Iisus Hristos noi am fost introduși înaintea lui Dumnezeu. La fel spune căci noi suntem în această stare de har sau stăm în această stare de har, cum a spus de la început. Translatarea corectă, noi stăm în această stare de har sau noi suntem în această stare de har. Nu numai faptul că noi am fost introduși de Domnul Iisus Hristos, dar noi suntem în starea aceasta de har la timpul prezent și stăm în starea aceasta de har, pentru că Dumnezeu are putere ca să ne țină. Nimenea această stare de a sta în har, adică în prezența lui Dumnezeu, denotă postura unui om liber fără de vină. Vedeți? Numai un om care nu are vină poate ca să stea înaintea lui Dumnezeu. Potrivit cu ceea ce a spus înainte, că nimeni nu poate ca să stea înaintea lui Dumnezeu prin propriile lui fapte. Nimeni nu poate ca să se apropie de Dumnezeu sub o altă metodologie. Am arătat evreii care au căutat, care ei știau destul de clar că nu se poate apropia de Dumnezeu. Ei știau clar situația aceasta. Am vorbit despre religiile lumii care în lecțiile precedente despre religiile lumii care caută prin metode și metode diferite ca să apropie de Dumnezeu și nu se poate apropia de Dumnezeu. Un om ca să fie și să stea în starea aceasta de har, el trebuie ca să fie eliberat de vină. Și vina este aceasta care îl nenorocește și îl dezamăgește pe om. Pentru că omul caută ca să-și
rezolve toate problemele în lumea aceasta. Un singur lucru nu și-l poate rezolva, este vina. Cum poate ca să scape de vină? Și este imposibil să scape. De ce? Pentru că vina este, de fapt, efectul sau declanșarea a cauzei pe care noi o numim păcatul. Deci dacă n-ar fi păcat, n-ar fi vină. Dar dacă este vină, este păcat. Și această problemă de rezolvare a vinei trebuie ca să rezolve problema rădăcinii care este păcatul. Și nimeni nu poate ca să rezolve problema păcatului decât numai Domnul nostru Iisus Hristos. De aceea noi în starea aceasta de har suntem în postura aceasta fără de vină înaintea lui Dumnezeu. Și ce minunat este! Adică să fii fără de vină înaintea lui Dumnezeu. Cât de minunat este lucrul acesta! Cum ar trebui ca să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru toate lucrurile acestea? Și noi nu numai că stăm fără de vină, dar stăm înaintea împăratului. Cât de greu este unui om să meargă înaintea unui președinte, cum ar fi Iohannes sau cum ar fi Obama aici sau cum ar fi altul în Spania sau altul în Japonia, cât de greu. Dar înainte era și mai greu. Trebuia să treci prin 30.000 de percheziții. Dar înaintea lui Dumnezeu, prin Domnul Iisus Hristos, noi stăm fără vină și stăm înaintea împăratului împăraților și înaintea Dumnezeului Dumnezeilor. De aceea spune Psalmul, pare mi se 95, unde spune Sfânta Scriptură, veniți să cântăm cu veselie Domnului și să strigăm de bucurie către stânca mântuirii noastre. Să mergem înaintea Lui cu cântece de laudă și să facem să răsune cântece în cinstea lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este un Dumnezeu mare, mai presus de toți Dumnezeii, mai presus de orice împărat. El este și va rămânea Dumnezeul nostru. Deci noi stăm fără de vină în starea aceasta de har, adică am fost introduși în starea aceasta de har, n-am fost născuți acolo, am fost introduși, aceasta arată că și noi am fost vrăjmași cu Dumnezeu înainte, am fost împăcați, am fost introduși. După aceea noi stăm în această stare de har și stăm ca și oameni nevinovați, adică fără vină. Mai mult stăm înaintea împăratului, pentru că nimeni nu poate să stea înaintea lui Dumnezeu cu vină, adică este imposibil. Un alt lucru, noi nu mai stăm înaintea lui Dumnezeu ca niște criminali, cum de fapt eram, și poate cineva spune, păi stai măi frate Ioane, că eu n-am fost criminal, pentru că n-am omorât pe nimeni. Crimă, criminal, nu se referă numai la a omorâ pe cineva. Orice defăimare, orice răutate, orice mânie, orice lucru, asta este numită ca și crimă potriva lui Dumnezeu. Dar noi nu mai stăm ca și criminali înaintea Lui, ci noi stăm ca niște oameni iertați. Cât de minunat este ca să fie iertat înaintea lui Dumnezeu. Și noi stăm înaintea Lui ca niște oameni iertați. Noi stăm ca niște robi. Cum am spus mai înainte, noi nu mai suntem robei păcatului. Noi suntem prietenii Domnului Iisus Hristos. Dar tot în același timp, noi suntem robei neprihănirii. Adică aceasta denotă situația de dependență față de Dumnezeu. Chiar și astăzi mă gândeam la lucrul acesta când am fost într-o zi de post și după aceea am mâncat și am spus, Doamne, dar cum ai făcut omul să fie într-o totală dependență față de Tine? Adică mănânci, treci un timp, iară trebuie să mănânci. Iară treci un timp, iară trebuie să mănânci. Și dacă nu mănânci, ți-e foame și ce faci? Dar noi am stat și stăm înaintea lui Dumnezeu ca niște robi care suntem gata ca să primim mesajul Lui. Adică stăm ca și robi și suntem gata ca să primim mesajul lui Dumnezeu. Ce Dumnezeu ne spune? Noi suntem acolo la dispoziția Lui. După cum spune și Sfânta Scriptură în Psalmul 51, Doamne, stau aici la dispoziția Ta. Trimite-mă, spune-mi ceea ce trebuie ca să fac. Această stare, la fel, arată nu numai starea unui rob care așteaptă ceea ce Dumnezeu trebuie ca să-i spună să facă, ci arată o stare de perseverență, adică o continuitate în ceea ce avem. Noi stăm în această stare de har și stăm datorită perseverenței pe care o avem și care este din partea lui Dumnezeu. Și nu ne poate doborî nimenea, nu ne poate birui nimenea, pentru că starea noastră este o stare bună înaintea lui Dumnezeu. La fel,
Suntem exact ca niște soldați, gata pentru luptă. De aceea Apostolul Pavel în 2 Timotei, capitolul 1, vorbește clar iară despre situația aceasta în care vorbește și spune creștinul îl aseamănă ca și un soldat. Deci noi stăm înaintea lui Dumnezeu ca soldații gata pentru luptă, ca să mergem împotriva, nu împotriva cărnii și a sângelui, ci împotriva căpeteniilor, împotriva domniilor și stăpânitorilor acestui întuneric care locuiesc în locurile cerești. La fel arată confirmarea noastră înaintea lui Dumnezeu. Adică Dumnezeu confirmă faptul că stai în prezența Lui, faptul că ești înaintea Lui, faptul că perseverezi. Aceasta ne arată foarte clar confirmare din partea lui Dumnezeu căci El ne-a primit și ne primește prin Domnul nostru Iisus Hristos. Deci în starea aceasta de har, în starea aceasta de har, noi nu ne-am născut, ci am fost introduși de Domnul nostru Iisus Hristos prin sângele Domnului nostru Iisus Hristos. Și ar trebui ca să-i mulțumim pentru toate lucrurile acestea, mărit să fie în numele Domnului. Dar mai mult spune Sfânta Scriptură, noi nu numai că suntem în această stare de har, dar ne și bucurăm în nădejdea slavei lui Dumnezeu. Deci ne bucurăm în nădejdea slavei lui Dumnezeu. Și datorită faptului, starea aceasta de nădejde, noi ne bucurăm în ea. Și problema este că bucuria noastră ar trebui ca să fie întotdeauna în Dumnezeu și să nu ne dispară bucurii. Să nu ne dispară bucuria. La foarte mulți oameni le dispare radiația aceasta a bucuriei că au fost iertați, că au fost primiți de Dumnezeu. Le dispare și nu mai au această bucurie. Este foarte important ca să ne gândim la înainte, când noi am fost mântuiți, când am venit și ne-am predat Domnul Iisus Hristos, ce bucurie mare a fost atunci. Gândiți-vă când ați încheiat legământ cu Dumnezeu. Ce bucurie! Ce mărturisire am făcut în apa botezului, când am declarat clar că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și că îl vom sluji pe El până la moarte. Ce bucurie minunată! Bucurie la trecut, bucurie la prezent. Noi suntem cu Domnul, suntem și lucrăm în viața noastră de zi de zi. Și la fel, nu numai că este bucurie la trecut, care trebuie să ne amintim de ea, bucuria la prezent să nu ne dispară, iar bucuria la viitor să o avem întotdeauna. Și bucuria la viitor este aceea în care Domnul se va întoarce ca să ia la El pe toți aceia care au încheiat un legământ cu El. De aceea spune în Ioan, capitolul 14, cu versetul 18, nu vă voi lăsa orfani, ci mă voi întoarce și mă voi lua iară cu mine. Pentru că acolo unde sunt eu să fiți și voi împreună cu El. Noi vom fi ca El, îl vom vedea așa cum este El, în acord cu 1 Ioan, capitolul 3, cu versetul 2, căci noi vom fi glorificați în El. De fapt, în 1 Ioan, capitolul 3, cuvântul Domnului spune, vedeți ce bucurie ne-a arătat Dumnezeu să ne numim copii ai Dumnezeu. Și suntem. Acum, dar suntem copii ai lui Dumnezeu. Dar ce se va arăta, nu vom ști. Dar vom ști atunci când El se va arăta. Pentru că atunci noi vom fi ca El. Cine are nădejdea aceasta se curățește după cum El este curat. Deci, în bucuria aceea, la viitor, noi vom fi ca și El, pentru că îl vom vedea așa cum este El. Dar pentru a ajunge acolo, se întâmplă un lucru pe care îl citim de aici, tot din Romani, capitolul 5. Deci bucuria aceasta nu trebuie ca să ne dispară. Dacă ne-a dispărut bucuria aceasta, trebuie să înțelegem un lucru, că trebuie ca să revenim înapoi și să mergem în trecut și să ne aducem aminte cum a fost bucuria noastră cu Dumnezeu. Ce bucurie am avut în noi. Cum eram atât de gata să îmbrățișăm pe toți frații. Ei vedeam sfinți, îi consideram sfinți. Nu ne consideram pe noi cineva, dar îi vedeam pe ei dintotdeauna. Și ne bucuram de ceea ce ei erau și de ceea ce ei aveau. Ne bucuram în stările acestea și era atât de minunat. Aduceți-vă aminte de bucuria aceea din trecut. Nu părăsiți bucuria din prezent.
Pentru că bucuria din prezent poate ca să fie furată de multe lucruri. Și aceasta poate să fie furată din îngrijorările veacului acestuia. Poate să fie furată de loterie, unde oamenii joacă la loterie și dacă îi întrebi, ești lacom de bani, îi spune nu. Faptul că cineva joacă loteria, clar arată că este lacom de bani. Deci mă înțelegeți? Haideți dar să nu ne mințim unii pe alții și să nu care cumva e clar. Deci oamenii care iubesc banii, deci ei nu vor fi cu Dumnezeu. Să nu ne pierdem bucuria aceasta la prezent și să trăim și să nădăjduim bucuria de viitor, căci atunci când vom fi acolo, vom fi ca El și îl vom vedea și ne vom bucura. De aceea spune Sfânta Scriptură, cine are nădejdea aceasta în El, se curățește după cum El este curat. Iar în versetul 7 sau 8 spune, nu vă înșelați, fraților, tot din 1 Ioan, capitolul 3, cel ce trăiește în neprihănire este neprihănit, după cum Domnul Iisus Hristos este neprihănit. Deci dacă în ziua de astăzi oamenii te urăște și spune că ești un om din trecut și că nu ești cult și că nu ești înțelept, rămâi așa cum Domnul te-a chemat. Lasă-i ca să te ponegrească oamenii și să spună ce vor despre tine. Tu trăiește bucuria cu Dumnezeu, căci va veni o zi în care vom fi cu El. Iar toți aceia care ne-au batjocorit și care ne-au vorbit de rău vor merge în fundul iadului cu toată tehnologia pe care o au. Cu toată tehnologia și cu toate lucrurile cu care ne-au acuzat. Vor merge în iad. Și ce este mai trist și mai greu decât să fii departe de Dumnezeu. Dar pentru a ajunge acolo, la Domnul nostru Iisus Hristos, Dumnezeu ne testează. De aceea, în versetul 3 ne spune Sfânta Scriptură, ba mai mult, ne bucurăm chiar și în necazurile noastre, că știm că necazul aduce răbdare. Deci, Dumnezeu ne încearcă și prin necazuri pentru a ajunge acolo. Căci, vedeți, necazurile acestea sunt parte din pachetul acesta care a venit odată cu neprihănirea prin credință. Oamenii nu pot ca să înțeleagă necazurile și consideră necazurile a fi probleme prin care nu le pot depăși, probleme grele în viața lor și oamenii nu le pot înțelege. Învinovățesc pe unul și pe altul, dar numai pe ei nu se învinovățesc. Însă dați-mi voie să vă spun căci necazul și problema din viața unui om este un aur curat. Mulți oameni ar dori ca să aibă necazurile pe care le au creștinii. Știți din ce aspect? Din aspectul că creștinii le înțeleg. Pentru că dacă nu înțeleg de ce o problemă este în viața mea și de ce Dumnezeu îngăduie suferința peste mine, întotdeauna voi fi într-o stare de nemulțumire, într-o stare de rebeliune împotriva lui Dumnezeu. Și acesta este un păcat în momentul în care omul cârtește împotriva lui Dumnezeu sau murmură. Deci mă înțelegeți lucrul acesta? Necazul este de foarte mare importanță datorită faptului că în momentul în care omul trece prin necaz, el descoperă în realitate de fapt cine este el. Dacă n-ar fi necazul, omul n-ar descoperi în realitate cine este. De exemplu, un om se crede înțelept și că nimeni nu mai este ca el și că el cunoaște de fapt toată Scriptura. Și deodată Dumnezeu lasă o încercare peste el și vine cineva și îl prinde într-un loc, îi pune un pistol la cap și spune, ok, acum spunem și mie 10 versete din Biblie, cum de fapt se întâmplă la musulmani. Și omul acela stă și se gândește și el știe numai 2. Și atunci îi spune, păi unde sunt cele 8? Păi vezi, acum te las, dar data viitoare, dacă nu știi cele 10, te împuși. Deci, asta este un exemplu pragmatic a faptului că să nu se întâmple, dar de fapt în țările musulmane se întâmplă, în care oamenii sunt împușcați datorită faptului că nu știe versele din Coran. Și încercarea peste omul acela venită îl face să conștientizeze că el de fapt nu este cel mai înțelept sau cel mai cool sau cel mai om religios. Și atunci îi aduce cum ar veni o rușine peste el și rușinea aceasta, bineînțeles că vine de la Dumnezeu, va aduce pocăință în viața omului. Alții bârfesc și în momentul în care vine necazul, îi descopere de fapt că cel este bârfitor. Deci sunt două situații ca oamenii să înțeleagă necazul pentru ca să pocăiască. Că dacă nu îl înțeleg,
Necazurile vor veni mereu. Dar este o diferență între pedeapsă și încercare. Dumnezeu pedepsește pe oricine iubește, dar încercarea are ca scop să-L glorifice pe Dumnezeu. Deci avem parte de necazurile acestea, pentru că prin necaz, de fapt, omul se cunoaște pe sine însuși cine este. Vă aduceți aminte de Petru care a spus Domnului: Doamne, eu voi merge cu tine până la marginile pământului, chiar și la moarte. Și asta e ce a spus Petru. Și atunci Dumnezeu i-a spus: ok, deci ca să iau o garanție pe ceea ce tu spui, am să te încerc. Și l-a încercat pe Petru. Și când Petru era acolo în curtea marelui preot, unde îl investiga pe Domnul nostru Iisus Hristos, deci de 3 ori s-a lepădat de el. Știți ce s-a întâmplat după ce s-a lepădat? A văzut de fapt că ceea ce el a spus nu era adevărat. Dar necazul a fost binevenit ca să înțeleagă faptul că trebuia ca să pocăiască. A ieșit afară, știți ce a făcut? A plâns cu amar, spune Sfânta Scriptură. Deci necazul l-a făcut, i-a cioplit din caracterul lui. Îl vedem mai târziu când îndeamnă bisericile la pocăință și la apropiere de Dumnezeu. Necazul a lucrat în viața lui. Sunt oameni, de exemplu, care au fost cu Dumnezeu și au stat în spărtură. Îl vedem pe Apostolul Pavel cu Sila, unde este în închisoarea din Filip, și stau cu picioarele îmbotuți și cântă. Deci necazul a venit, dar ei cântau. Aceasta este ceea ce spune necazul când vine în viața unui om. Arată, de fapt, cine ești cu adevărat. În momentul în care arată că tu îl proslăvești pe Dumnezeu, atunci credința ta se fortifică, credința ta se prinde putere și îl lauzi pe Dumnezeu și îl binecuvântești și îl preamărești. De ce? Pentru că ai trecut biruitor, că asta este. Vezi că ai trecut o biruință și când treci o biruință te bucuri. Însă Domnul nostru Iisus Hristos a fost încercat. Și ca și Fiul de Dumnezeu, El a fost încercat. Tot la fel și noi vom fi încercați. Deci tot la fel și noi vom fi încercați. Deci să nu uităm lucrul acesta. Starea aceasta de bucurie și starea aceasta de necaz, cum am spus, arată maturitatea acceptării voiei lui Dumnezeu în viața noastră. Deci noi am fost mântuiți, nădăjduim în gloria Lui și datorită faptului că nădăjduim în gloria Lui și am fost mântuiți, între decursul acesta de am fost mântuiți și nădăjduirea în gloria Lui, avem testul acesta de încercare. De aceea Domnul Iisus Hristos a spus în Ioan, capitolul 16 cu 33, în lume veți avea necazuri, dar îndrăzniți căci eu am biruit lumea. Deci în lume veți avea necazuri, dar îndrăzniți căci eu am biruit lumea. Deci exact cum am spus mai înainte, Domnul nostru Iisus Hristos a fost încercat. În capitolul în Ioan 16 cu 33 spune lucrul acesta. În Ioan, prima epistola lui Ioan, capitolul 3 cu 13, spune Sfânta Scriptură, căci nu vă mirați dacă lumea vă prigonește sau dacă vă bate, dacă vă înjură, nu vă mirați. De ce? Pentru că în Ioan 5 cu 18 spune Sfânta Scriptură, căci dacă vă urăște lumea, să știți că pe mine m-a urât înaintea voastră, spune Domnul Iisus Hristos. Căci dacă ați fi din lume, lumea ar iubi ceea ce este a ei. Dar pentru că voi nu mai sunteți din lume și pentru că ați ieșit din lume, adică pentru că voi nu mai sunteți din lume și pentru că eu, spunea Domnul Iisus Hristos, v-am chemat din lume, v-am smuls din lume, de aceea lumea vă urăște. Aduceți-vă aminte, spunea Domnul Iisus Hristos, ce v-am spus. Robul nu este mai mare decât stăpân și ucenicul nu este mai mare decât învățătorul lui. Dacă pe mine m-au iubit, și pe voi vă vor iubi. Dar dacă pe mine m-au urât, și pe voi vă vor urâ. Dar în Ioan, capitolul 16, cuvântul Domnului spune că El ne-a avertizat de lucrurile acestea. Și spunea, vă spun aceste lucruri mai de dinainte, ca atunci când se vor întâmpla să știți, căci eu v-am spus lucrurile acestea ca să nu vi se piardă inima. De aceea este nevoie de pacea Domnului nostru Iisus Hristos. În 1 Petru, capitolul 4 cu 12, spune Sfânta Scriptură, căci nu vă speriați și nu vă mirați de încercarea aceasta de foc care este în mijlocul vostru ca de ceva apucat, ci dimpotrivă bucurați-vă întrucât aveți și voi parte de suferințele Domnului nostru Iisus Hristos, ca la fel să fiți și voi proslăviți împreună cu El când se va arăta. Deci, vedeți, încercările acestea nu sunt peste noi ca și cum ar fi, adică de ceva apucat, ci dimpotrivă
Noi să ne bucurăm de lucrurile acestea pentru că suntem prigoniți și suntem bătuți și suntem batjocoriți pentru numele Domnului nostru Iisus Hristos. Toate necazurile acestea lucrează răbdare în viața credincioșului. De aceea, în Luca, capitolul 21:19, spune Sfânta Scriptură căci prin răbdarea voastră vă veți mântui sufletele voastre. Prin răbdarea voastră vă veți mântui sufletele voastre. Și fără de răbdare nu ne putem mântui sufletele. Dar ce prevede răbdare? Cum poate un om să ajungă la răbdare? Există vreo metodă prin care un om poate să ajungă la răbdare? Da, este. Și aceea este necazul. Deci numai prin necaz omul ajunge la răbdare. Dacă nu primești necazurile în viața ta și dacă nu ceri puterea lui Dumnezeu ca să te treacă biruitor, nu vei putea ca să fii răbdător. Nu vei putea. Că spune că și prin răbdarea voastră vă veți mântui sufletele voastre. Deci omul trebuie ca să aibă răbdare pentru ca să poată să fie mântuit. Iar în capitolul 10 cu versetul 33 sau 35 spune Sfânta Scriptură să nu vă părăsiți dar încrederea voastră pe care o așteaptă o mare răsplătire. Deci încrederea noastră o așteaptă o mare răsplătire. Căci aveți nevoie de răbdare. Deci vă dați seama, aveți nevoie de răbdare. Și ca să poți să ajungi la răbdare, e nevoie de necaz. Adică necazul este welcome. Adică este binevenit. Aveți nevoie de răbdare ca după ce ați împlinit voia lui Dumnezeu să puteți căpăta ceea ce v-a fost făgăduit. Deci este nevoie de răbdare. Iar după aceea spune răbdarea aduce biruința în încercare, iar biruința aceasta aduce nădejdea. Însă nădejdea aceasta nu înșeală, pentru că dragostea lui Dumnezeu a fost turnată în inimile noastre prin Duhul Sfânt care ne-a fost dat. Dragostea lui Dumnezeu a fost turnată în inimile noastre prin Duhul Sfânt care ne-a fost dat. Biruința în încercare aduce nădejdea și nu înșală. De ce nu înșală nădejdea aceasta? Pentru că dragostea lui a fost turnată în inimile noastre. Hristos a murit, vedem în versetul 8, pe când eram noi păcătoși. A fost dat pentru noi. În 1 Ioan 4 cu versetul 9 și 10. Cât de minunate sunt cuvintele acestea în care spune acolo foarte clar și dragostea lui Dumnezeu s-a arătat față de noi. Nu pentru că și noi l-am iubit pe Dumnezeu, ci că El ne-a iubit și l-a dat pe Domnul Iisus Hristos ca să moară pentru noi. În versetul 10, Hristos a înviat. Deci motivul pentru care nădejdea aceasta nu ne înșală, în primul rând, este că dragostea Lui a fost turnată în inimile noastre. Și dacă dragostea Lui a fost turnată în inimile noastre, nădejdea aceasta nu ne înșală. Că dacă n-ar fi așa, ne-ar fi înșalat. Dar noi experimentăm dragostea lui Dumnezeu în inimile noastre zi de zi. În al doilea rând este faptul că și Hristos a murit. Nădejdea aceasta nu ne înșală. Hristos a murit. Și pentru că a murit, El a fost dat pentru noi. Hristos a înviat în versetul 10. Noi suntem mântuiți prin viața Lui. E viu. Și îl vom vedea. L-a văzut Iov de mult. L-a văzut oamenii și prorocii de dinainte. Îl vedem acum. El va veni cât mai repede. Iar în versetul 5 spune că Duhul Sfânt care ne-a fost dat, prezența Lui e garanția. Nădejdea noastră, că îl vom vedea, nădejdea noastră nu ne înșală, pentru că dragostea Lui a fost turnată în inimile noastre, pentru că Hristos a murit, pentru că Cel a înviat și noi trăim prin viața Lui și pentru că Duhul Sfânt care ne-a dat este de fapt garanția faptului că și noi vom fi mântuiți. Deci, în partea aceasta a 4-a din Roman, capitolul 5, deci aceasta este partea 4-a din Roman, capitolul 5, deci aici am vorbit foarte clar despre faptul că noi am intrat în această stare de har și intrând în această stare de har am avut acces la Dumnezeu. Prin faptul că noi am fost introduși de Domnul Iisus Hristos, stăm în prezența Lui fără vină, altfel n-am fi putut sta în prezența Lui Dumnezeu. Mai mult ca orice, noi nu mai suntem criminali, ci suntem iertați. Stăm ca niște robi gata să ascultăm ceea ce ne spune Stăpânul. Perseverența arată continuitatea în
sfințenia lui Dumnezeu, suntem ca niște soldați gata pentru luptă și la fel arată confirmarea noastră. Am vorbit despre starea de nădejde care ne bucurăm în ea, am vorbit despre faptul că și noi suntem încercați prin necazurile care vin și necazurile este o mare binecuvântare pentru noi. Și am vorbit și de biruința în încercare, nădejdea aceasta care nu ne înșală. De ce nu ne înșală nădejdea aceasta? Pentru că și dragostea lui Dumnezeu a fost turnată în inimile noastre. Pentru că Hristos a murit și a fost dat ca jertfă pentru noi. Pentru că Cel a înviat și noi trăim prin viața Lui. Și pentru că Duhul Sfânt este garanția în viețile noastre. Rămânem la aceste cuvinte astăzi și binecuvântăm pe orice cine ascultă mesajul acesta, dați mesajul mai departe și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Și după aceea vom vorbi, în mesajul următor, vom vorbi de la Roman, capitolul 5, cu versetul 12 și vom arăta diferența între Adam și Domnul Iisus Hristos. Vom arăta ce s-a întâmplat de la începutul lumii, cum moartea a intrat și ce consecințe a adus moartea, cum Domnul Iisus Hristos a venit și ce efect a produs Domnul Iisus Hristos în viața celor care cred. Dumnezeu să ne binecuvânteze și vă iubesc pe toți în numele Domnului Iisus Hristos. Domnul să fie cu voi și cu noi. Amen.